Am văzut. Bună ziua, agent Aurel Voinicel. Bună ziua. Permisul dumneavoastră. Nu l-am. De ce? Pentru că am condus în stare repetată de ebrietate și nu-l mai am. Actele mașinii, vă rog. Nu am. De ce? Am furat această mașină, am ucis proprietarul și l-am băgat în portbagaj. Șefuțu! Șefuțu! Mâinile sus! Mâinile sus! Coboară din mașină! Stai! Coboară din mașină! Sus! Mâinile sus pe mașină! Șefuțu! E, mă, Aurică, mă! Vino repede, cod 007 roșu! Ce zici, mă? 007 roșu! Băi, ești nebun, stai că vin acum, ia uite, mă, că mă faci să mă și stropesc. Băi, mergi, ce, mă? Ia, mă, ce s-a întâmplat? Bună ziua! Bună ziua! Agent Costică, frânarul. Ce se întâmplă aici? Cod 007 roșu, are pe cineva. Permisul dumneavoastră, vă rog. Da, sigur, imediat. Bă, cod 07 roșu când are permis. Păi cum îți permis? Actele mașinii, vă rog. Da, sigur, imediat. Tântâla, bă, dar cum e posibil așa ceva? Îți bați joc de săraca femeie? Este... Ia-i, mă, șucară. Ia deschideți portbagajul, vă rog. Ce zici, mă? Ia. Păi, bă, tântălache! Bă, tântălache, fii atent, că la 007 roșu e cu cadavru în portbagaj. Care-i cadavru? Că aici sunt numai mascote, a? Ce să stea, mă? Bă! Da. Bagă-ți, mă, mințile în cap, mă! Presupun că mincinosul ăsta v-a spus și că nu purtam centură.